Bună tuturor! Azi ne vom juca Brawl Stars. Să-l așa, da? Și ready. Bun, fraților, vă rog să facem 500 de vizualizări. Vă rog. La 500 de vizualizări o să filmăm un nou videoclip de Brawl Stars. Sau dacă vă uitați la tot videoclipul, am să filmez un nou videoclip de Brawl Stars. Fugi. Hai, ne jucăm leapșa. Băi, de ce nu vrem să ne jucăm leapșa? Hai, vino aici dacă nu vrei leapșa. Nu de ultima dată. Trebuie să mă apor. Băi. Oh. Dar după aia am să schimb harta, că normal că nu-mi place asta. E foarte grea și mori. Am zis să mori. Mersi de energie. Băi, Baz! Nu. Ultimata asta nu e de bine. Nu pe mine! Așa noroc că n-ai fost pe mine. Hai, mă, bazilor, muriți! Dar nu vă mai suport eu. Mandy, cu minte! Hai, nu! Are puțină viață, dar nu mai suport. Mai e cam grea harta asta. Hai, Baz, stai cu minte! Cu minte, Baz! Murim mai acum. Dar am rămas cu 2 bazi, ceea ce nu-mi place. Da. Și acum eu te mor pe tine. Nu! Mori! Of! Ok, văd că avem 1000 de misiuni pe aia. Da, să ne jucăm să-l așa dau normal. Parcă ăsta e mai bine. Harta aia e enorm de grea. Îi place harta aia, serios acum. Dau telefonul că ține încet. Sincer, mie nu mi-a plăcut acea hartă. Bă, ce lent! Bă, acum de la harta m-am obișnuit cu rapidul și acum mi se pare că merg lent. Mori. Degeaba. Hai la moarte. Hai, mă, fricosule. Mersi de energie. Măcar mai multă viață. Fugi. Băi, cu minte. Cine dăm acum ultima ta. Ai, locul 4. Avem un nou de păpăcit. Niam. Hai să vedem cât de bun e acest ou. Niam. A fost bun oul. Aș mai mânca unul. Mamă, ce bun a fost ăla. Mamă! Bă, dacă îmi dă legendar. Mitic. Bă, pe bune, bă. Supercell!
Super Sul. Super Sul. Super Sul. Super Sul. Super Sul. Da, ok. Apropo, împrieteniți-vă cu butonașul de like și de subscribe dacă vreți să mai filmăm. Măcar 10.000 de subscriberi să strângem la acest canal. Văd că lumea nu prea se abonează și poate am și o dată noroc în viață ca lumea să se aboneze. Cu minte! Tarap! Cu minte! Comient! Acum ascund pe aici. Nu se mai poate. Gata, mă, Tara, cu minte, oi. Dacă vrei să ne luptăm, vii lângă mine, că altfel nu trag după tine. Haide, unde? Edgar. Rosa. Brock. Brochinus. Na, Brock. Stai cu minte. Unde tot tragi? Brochinus. Nu-și dă ultima dată. Dar nu joacă deloc bine. Brochinus. Brock. Au. Cred că te-am confundat. Da. Poate un 5v5 mă mai calmează. Vreau să te upgradez. Nu am să de gadgetul ăsta prostesc pe col. Și aici pot să mai cumpăr ceva, dar nu pot să-mi cumpăr. Și așa am toate gadgeturile pe col. Dar ok, nu merse. Nu mersa. Nu dorim. Nu dorim o pizza. Nu dorim o pizza la pachet. Bă, hai să ne mai jucăm un ranked, adică na. Ranked-ul e aproape preferatul meu. Că Megapigul îmi place mai mult. Da, redim. Normal că Shelly, te ador și-ți dau inima mea de mărțișor și ți-o pun la piept. Hai, mă. Au, gata. Bă, ajutați-mă, Edgar. Ca să știi, n-ai fost cu danul ăsta. Dynamite. Crezi tu că mă nimerești pe mine? Au, Max, ești cel mai mult. Ne furați nouă cercul doar ca să stați voi pe ce asta. Ne-am murit tu. Au, da, Dynamite! Nu, că-i dau după aia kick cu Dynamite. Nu se poate! E prea enervant. Dar numai ce nu înțelegi că... Bine să trag! Nu mai zic pe lume. Dynamite! Băi, m-ai făcut să-mi dau ultima dată degeaba. Au. Ești cel mai enervant Dynamite! Hai, poate trage cora aici.
Mori, Dynamite! Edgar. Așa, easy peasy lemon squeezy. Dynamite, nu scapi tu așa ușor. Nici tu, Edgar, nici tu. Ok, mersi. Mersa. Am ajuns la 30, mersi de coins. Da, tu nu poți să mă tragi. Oh, avem ăsta la Godzilla. Stai. O pot să joc aici la Godzilla? Da, bă, eu sincer aș avea chef să joc cu cineva. Poate o, da. Nu. Cu Brock am mutație? N-am mutațion. Bă, de ce mi-ați dat click? Îmi schimb bani și brawler. Adică e joinful. Nu mai nimeni? Băi, nu mai e nimeni? Băi, de ce îmi dai kick, bă, super sie? Eu vreau să-mi găsești pe cineva, nu să-mi dai kick-uri. Looking for a team. Bine, joc cu tine. Stai să-mi schimb Brawler Max. Mai cauți un member. 3, 2, 1, Bine, hai te așteptăm. Haide, băi, dă-i ready. Noi ready. Mersi. Bă, să sperăm că măcar tu joci bine, dacă ceilalți nu joc bine. Mai ales Dynamite ăla mă enervează prea tare. Ok, mă fac eu Godzilla. Bang, rang, bang, rang, bang, gang. Bă, Brock. Foarte enervant. Și bang, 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 bang. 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 Au. Asta a fost dureros. Ce faci, mai aici? Nu scapi tu. Păi nu o facem mai așa. Îmi pasă mie că dai ultimata mea. Mie îmi pasă să spar pereții. Nu să dai cu ultimata mea. Au. Își bam! Vreau să-mi dau ultimata! Ok, Godzilla. Mă fac eu. Altcineva nu se face Godzilla. Nu-și permite. Nu. Nu. Avem șanse foarte mari să pierdem. Asta dacă nu ata... Cât? Oh. Am încercat să fac. No, Brock. Breaking news. Brock! Bă, cum Brock e mai bun decât mine? Bă, nu. Nu mă faci tu pe mine să-mi dau Star Robrar. Nu. Max Energy! Trebuie să găsesc acel cub repede. Aci! Oh, cine a câștigat?
că am pierdut. Ăsta drăcar. Bă, deși chiar m-am chinuit, bă. Fratele meu. Și de ce ai tu coroana? Și nu am eu. De ce ai coroana tu? Că eu te-am invitat. Altcineva. Ok, nu vreau cu tine. No mess. Altcineva mai bun decât tine. Bă, Supercell. Bă, Supercell, ce ai cu mine? Supercell. Turbo time! Ok, pa!